Vă salut, dragi prieteni ai stiloului, bine v-am regăsit. Așa cum v-am spus, revin cu unboxing-ul, despachetarea mai pe românește, la cele două stilouri pe care le-am primit după o lună, după ce le-am comandat în Japonia. Le-am comandat în Japonia întrucât variantele pe care le doream eu, atât la peniță, cât și la finisajul culorilor și variantele culorilor, nu le aveau în România. Așa că am plătit aproape o treime din valoarea lor vamă, dar eu zic că merită. Tocmai vă spuneam, am achiziționat un pilot Custom 74 pe varianta neagră cu peniță Soft Fine Medium. Este Fine Medium, adică între fin și mediu. Variantă de peniță pe care nu am găsit-o pe site-urile din România. Și Soft este datorită faptului că este un pic mai moale și mai flexibilă penița. O să văd în următorul review și cum scriu aceste silouri. Al doilea este un Platinum Izumo Tamenuri Akatame. Izumo Tamenuri este probabil finisajul culorilor la corpul stiloului. Este un negru cu irizații roșii. Din nou, nu l-am găsit în varianta aceasta pe site-urile din România. Și Akatame probabil este culoarea roșie, culoarea roșu în japoneză. Cu variantă de peniță broad, un pic mai groasă decât medium. Ca și scurt istoric, Pilot a fost fondat în 1918 în Tokyo, după care prin anii 70 a preluat Statele Unite, cu headquarters-urile în Florida, în Jacksonville, și este, dacă nu prima, a doua companie cea mai mare în instrumente de scris din Statele Unite și foarte înfloritoare. Iar Platinum a fost fondată în 1919. Mai arunc un ochi pe ce mi-am notat aici, pentru că e multă informație într-un timp scurt și vreau să vă prezint clar și corect. Deci Platinum a fost fondată la un an după Pilot, în 1919, de către Nakaya, nu, mă scuzați, firma se numește Nakaya Seisakusho și fondatorul Sunichi Nakata. Înaintea lor, în 1911, s-a fondat firma de stilouri Sailor, care cred că este cea mai veche din Japonia. Dar să nu uităm și pe al nostru Petrache Poenaru, care în 1827 breveta prima oară la Viena, după care la Paris, tocul rezervor, așa se numea, toc rezervor, sau condeiul portăreț fără sfârșit, autoalimentat cu cerneală. Așa îi spunea mai pe lung. Dar gata cu istoria, să trecem la cutiile care conțin bijuteriile din Japonia, să le spun așa. O să întorc puțin camera și o să vă arăt. Le-am scos un pic din cutiile de carton care protejau aceste cutii cu stilouri. Mi-a venit și un convertor la Pilot. Apropo, dacă comandați Pilot, să știți că au convertoare și cartușe dedicate și nu merge cu orice cartuș, nu e internațional. Acel cartuș internațional care îl aveți la cartușele de la stilourile care le luați din alte părți. Adică Pilot are, ca și Platinum al minteri, au convertoare și cartușe dedicate. Pilotul nu a venit cu convertor, probabil are doar cartuș, așa că am comandat un convertor special pentru Pilot și Platinumul cred că are convertorul lui în set. Să începem cu cel mai puțin scump, îi spun eu, este vorba de Pilot, care este, uite, mi-au dat și un cartuș de cerneală în set. Pilot 74 Custom este emblematicul lor. Cred că cel mai simplu de la ei. Să zicem un stilou școlăresc, dar foarte bine cotat. Foarte bine cotat din review-urile care le-am văzut. Stați să dau un pic să focalizeze. După cum spuneam, nu focalizează, deși lumina este bună. Nu prea focalizează. Acum.
Este un SFM, Soft Fine Medium. Nu am găsit pe site-urile din România, repet, de aceea am și comandat de la ei. Un plastic, cred eu, de foarte bună calitate, foarte fin, se simte la mână. Am să îl desfac, să vedem prin înșurubare, da? Este un capac filetat. Iată și penița, cea mai mică, numărul 5 de la ei. Din nou nu prea îmi focalizează. O să încerc să-l las puțin așa și să focalizez așa. Deci acesta este pilotul 74 Soft Fine Medium. O să revin cu un review despre caracteristicile lui tehnice, dimensiuni și implicit și writing sample-ul. Foarte ușor este. Ca o pană. Probabil după ce îi pui cartușul va fi un pic mai greu, dar nu cu mult. Uite, am și cerneală pe deget, se vede că sunt un utilizator de stilouri. Bun, deci acesta este pilotul. Repet, plaja de preț undeva între 700 și 900 de lei. Depinde de unde luați. Să lăsăm deoparte cutia lui și el. Și să trecem la scumpetea asta, numită Platinum Izumo Tamenuri Akatame, cu varianta Bold, mai groasă la peniță. După cum vedeți, îmi dau aici niște instrucțiuni într-o broșurică, un scurt istoric probabil. Și o rezervă, un cartuș. Dar trebuie să aibă, sigur, odată ce desfac stilou, să aibă și convertorul lor dedicat. Am luat varianta Broad, pentru că, după cum vedeți, are și o, cum să zic, mânecuță pentru depozitare în stil japonez, clasic. Mai lipsesc cei care stau jos pe podea și beau un ceai. Am luat varianta Broad pentru că stilourile japoneze scriu cu un grad mai subțire decât cele europene și cele americane. Deci varianta Broad este automat varianta Medium la noi. Fiind un stilou mai mare, am zis să scriu un pic mai gros, fiind l-am achiziționat pentru semnături mai mult. Finisajul este foarte, deci se simte foarte frumos la mână. Este, cred că Izumo Tamenuri se referă finisajul și Akatame, cum am zis, este un negru cu irizații roșii. Și se spune că odată cu trecerea timpului apare roșu mai intens cu anii de sub negru. Sunt curios. Și mai au o chestie, Slip and Seal, care este înăuntru capacului ca un fel de capișon din silicon sau ceva de genul care înconjură penița să nu se usuce și cu lunile. Ei se laudă cu 2 ani în care nu i-a folosit stilou, un stilou normal, după 2 luni se usucă penița. Ei se laudă că după 2 ani rămâne la fel de umedă și gata de folosit. Dar să deschid și să ne uităm puțin la peniță. Este penița varianta President de la ei. V-am zis, este și varianta 3776, care e înălțimea muntelui Fuji în metri. Aceasta este varianta President. Văd că au și ștanțat în limba japoneză, probabil Platinum, ce-o fi însemnând. E o lucrătură foarte fină. Mă bucur că am luat Broad, că este varianta unui medium european. Se vede bine și feederul. Aici, pe lateral, cu siguranță este ba nu,
Platinum, scrie pe lateral. Da, pentru că e traducerea, cred că la cele două litere japoneze. B de la Broad, 750 sau nu-mi dau seama că nu focalizează. Oricum este, da, este o peniță de 18 carate de aur. 750 înseamnă procentajul de aur din aliaj, 75%. Aici este data în care a fost produs. Nu-mi dau seama acum. Dar mă rog, un stilou deosebit și voi reveni cu specificațiile tehnice pentru ele și cu writing sample-ul. Vă las cu bine, să auzim de bine. Salut, dragi prieteni ai stiloului!